idee. Voi lua multe bomboane. Contează să nu fiu observată. Am mers. Mai rămâne să le scot. Nu e așa ușor cum credeam. Hai deodată. Ne-am vărsat. Cineva mănâncă cumva bomboane? Vi s-a părut? Ok. Voi desena. Am nevoie să mă grăbesc. Sunt obișnuită să fiu mereu prima și mereu cea mai rapidă. Doar că desenul nu-mi iese nicicum. Voi mai face încă unul și... Concentrare. E tot ce contează. Nu mă grăbesc nicăieri. Mă scuzați pentru moment, vă rog. Trebuie să fac cu grijă liniile. Andy, poți să te miști mai cu viață? Durează foarte mult. Oh, nu! Vom muri așteptând! Ce coșmar! Nu voiam să fac asta! Mi-e frică de scheleți! Ați mușcat-o! Ce ușor sunteți de păcălit! Nu eram eu! Ce glume stupide! Muream de frică! Gata cu vorbăria!